Salutare la toată lumea, bine ați venit la un nou videoclip cu mine, gazda voastră, Venețanu Mihai. Mă gândeam mai devreme ce pot să zic în afară de salutare la toată lumea sau salutări sau bună ziua, dar să păstrez doza de autenticitate. Mă gândeam și dacă să-l fac în română sau în engleză, am postat câteva videoclipuri în engleză. În mare parte motivul e că am cunoscut ceva oameni în Duluth aici, am jucat șah cu ei și știți că videourile mele sunt de șah. Uh, nu știu ce o să fie pe viitor, dar acum sunt de șah. Acum cel puțin vorbesc cu voi în introducere, după aia o să vă prezint ceva de șah. Uh, și azi m-am gândit să vă arăt niște partide de ale mele, partide pierdute. Aveam să mai zic câteva chestii de ce n-am mai postat așa de frecvent. Și ultimul videoclip pe care l-am încărcat e unul mai vechi, că se vede și diferența de frizură, se vede diferența de păr. Și acum a început să-mi crească barba iarăși. Ciudat e ce ciudat e camera în oglindă aici stânga-dreapta și multe părți din videoclip nu o să le editez. Ok. Um, da, deci de ce n-am mai postat? E un răspuns extrem de simplu. Am fost la muncă, de asta de fapt am venit în America cu Work and Travel. Am vorbit în podcast, că mi-am lansat un podcast pe Spotify și nici acolo n-am mai încărcat, n-am mai uploadat. Mi-am găsit câteva joburi aici, am multe joburi și da, cam asta e răspunsul pe scurt. Și încă o chestie, ce voiam eu să mai anunț, așa că mai bine aș anunța aici direct, că mi-am adus aminte, că sunt și antrenor de șah online, predau și lecții online. Deci, dacă aveți nevoie, dacă vă simțiți, nu știu, că vreți să deveniți mai bun la șah, puteți pur și simplu să-mi dați un mesaj și sau să-mi puneți o întrebare, ceva, știi? Știți, adică există și ceva trial, nu trebuie să fie neapărat gata, îmi dați cardul bancar și vă faceți abonament sau ceva, știți? Deci există și trial gratuit. Deci doar vreau să anunț chestia asta. Și acum, hai să-i dăm drumul la videoclip. Hai să micșorez imaginea, să micșorez imaginea, camera video. Și observați că mi-am schimbat și setup-ul un pic. Acum sunt în sufragerie din casă. Probabil, bine, hai să mai fac din nou un pic mare în timp ce vorbesc. Uh, Lăsați-mi mai jos în comentarii dacă vreți să vedeți și alte tipuri de videoclipuri, dacă vreți să vedeți vloguri, dacă vreți să vedeți videoclipuri din America. Încerc să am contentul un pic mai structurat, adică pe YouTube am postat până acum doar despre șah. Înainte mai de mult făceam și vloguri, așa mai la panoramă, mai glumeț, dar na, vreau să am lucrurile mai clare, vreau să fie mai structurate, deci lăsați-mi mai jos în comentarii dacă vreți să vedeți și alt tip de conținut. Da? Deci și dacă da, ce alt tip de conținut. Da, și încă o chestie, de fapt până să ajung la următoarea chestie, dacă da, ce alt tip de conținut, pot să vă dau eu niște variante, niște opțiuni. Dacă vreți, nu știu, să vedeți ceva conținut de MMA, da, de arte marțiale mixte, dacă vreți să vedeți conținut, eu știu, la ce mai sunt eu bun, Uh, sau nu știu dacă sunt neapărat bun la inginerie, că nu știu atât de multe lucruri, dar am făcut o facultate, deci se presupune că aș ști. Inginerie, na, mecatronică și robotică e field-ul, specializarea. Acum am terminat, am diplomă și na, altceva, alte chestii, ce altceva. Aș putea să mai vorbesc sau pot să mai vorbesc, pot să vă mai prezint despre, eu știu, investiții, n-am atât de multă experiență, investiții, de exemplu, cripto și alte chestii, mă rog. De asta am zis, nu vreau să mă abat foarte mult, de asta am zis să păstrez conținutul pe YouTube, ceva la care deja sunt expert, de asta fac doar despre șah, momentan. Dar lăsați-mi în comentarii dacă vreți să vedeți ceva nou, ceva diferit. Uh, eu știu, secvențe cu, eu știu, traveling videos, adică, nu știu, de călătorit, videojurnal, habar n-am, nu știu, ceva vloguri, random. Habar n-am, nu știu, chestii de genul. Bun, hai să micșorez imaginea și hai să intrăm în pâine.
să nu o fac super mega mică. Ok? Și am pregătit chest base aici și am zis că vreau să prezint un videoclip. A, da, și am uitat să zic să vă abonați la canal, dacă n-ați făcut-o. Mi-am adus aminte. Dacă n-ați făcut-o, dacă sunteți nou pe canal, subscribe. Uh, Prin modul ăsta puteți să mă susțineți și pe mine. Adică să mă susțineți să ajungă conținutul ăsta la mai multe persoane și na, încerc să ajut oamenii în primul rând, că sunt șahiști pe aici, sper, sau încerc să ajung la mai mulți oameni, în principiu șahiști, să-i ajut să devină mai buni sau să vedem unde greșim, știi? Știți? Na. Cam asta a fost partea introductivă, știu că a durat ceva, aproape 6 minute, dar eu zic că a fost necesar, a fost nevoie. Deci am pregătit niște partide aici și le-am luat random. De fapt, le-am în CSBase, am salvat de partidele mele 2, fișierul 361 de partide. Sigur că am mai multe partide din turnee, sunt majoritatea partide din turnee, cred că aproape toate 95%, 97% partide din turnee. Uh, adică față în față, șah, față în față, fizic. Prima partidă și eu am luat zis să o iau în ordine alfabetică. Sunt și comentate, deci dacă dați zoom in puteți să citiți. Nu o să blurez comentariile. Știu că la unele mai și în jur, mai și sunt chestii obscene, nu sunt neapărat imagini sau ceva, dar doar comentarii vulgare sau cum se numește cu P, am uitat, știu că în engleză e profanism. În fine, nu o să bluresc, oricum asta e natura mea, încerc să mă abțin să înjur, mie îmi place să înjur în general, îmi place să vorbesc mai vulgar, dar în fine, încerc să împărtășesc conținutul ăsta către mai mulți oameni și să mă deschid către un public larg, deci, na, poate la un moment dat o să fiu 100% natural, o să fiu 100% original și na, o să fiu doar pe o nișă, doar pentru un anumit cadru, un anumit public. Dar până atunci ne descurcăm cu ce avem. Deci gata, destul. Oricum o să pun time-lapses când începe șahul, când începe video, când e introducere, când vorbesc, când trăncăn și așa mai departe. Hai să-i dăm bătaie. Deci, eu sunt cu negru aici, am zis că pun partidele mele pierdute, da? Deci am zis, obiectivul meu e să fie videoclip până la 30 de minute, deci maxim 30 de minute. Acum am 7 minute și 37 de secunde, deci o să vă arăt partide în timpul ăsta încadrat până la 30 de minute. Dacă mă plictisesc, dar nu cred că o să se întâmple chestia asta, poate o să fac mai scurt, habar n-am, nu știu, poate pe următoarele o să le fac mai scurte. Ok, deci D4, cal F6. Am jucat cu Ambrudan în 2022. Dacă se uită Ambrudan, te salut, să trăiești. Uh, La ultima rundă, festivalul de șah Tinerii Lei, după cum vedeți, m-a bătut, am pierdut partida, că am zis la începutul videoclipului că o să vă arăt partidele mele pierdute. Și motivul pentru care fac videoclipul în română e că, na, ca să fie timelapse-ul aici, introducerea. Motivul pentru care fac videoclipul în română e că eu sunt român și sunt mai autentic așa, pot să vorbesc și să ne înțelegem mai bine. Ok, gata, destul. D4, cal F6. C4, G6. Nu prea, bine, în general nu prea aveam partide în baza de date cu mutarea G6, dar eram, de exemplu, la început eu jucam E6 și în principiu jucam E6 și D5. Aici cunoșteam. Și ultima dată când m-am întâlnit cu Ambrudan, de fapt am jucat E6 D5, am partida în bază de date, am câștigat-o, o să o arăt altă dată. Da, am avut și noroc, ce drept. Nu am stat foarte bine strategic, dar mă rog. După aia mai târziu am căpătat avantaj, am avut un trick, am avut o piesă în plus, în fine. Partida e despre asta. Deci G6 și D5, la inițiativa tată, o surpriză după ce data trecută am jucat solid contra lui, QGD, Queen's Gambit Decline, ce am zis. Și aici, mă rog, nu o să mai stau să citesc sau poate ar trebui. Da, prezentam un pic contextul, că runda trecută în partida a șasea, deci festivalul de șah Tinerii Lei e la Baia Mare, ca să vă dau un pic de context. By the way, puteți să dați skip la asta, o să încerc să pun timestamp-ul cât mai ok. Uh, da, deci venisem din București cu vărul am mers la Baia Mare în 2022, am jucat două turnee la Baia Mare, festivalul de șah Tinerii Lei și după aia am jucat campionatul național.
uh, al României de șah. Uh, După aia turneul legat, era și vremea cu COVID-ul, era la final de COVID, în februarie, 20 februarie 2022, a fost partida asta ultima rundă, am mai stat o zi, după aia în Baia Mare parcă, după aia am plecat, mama, am luat tren o grămadă de, eu știu, 14 ore, 15 ore, a fost Baia Mare Constanța și după aia Constanța Eforie Nord. La Eforie Nord s-a jucat campionatul național al României, eu am jucat la secțiunea de amatori, se zice generic amatori, dar e de fapt tot e foarte tare, e foarte puternic, eu aș zice nivel de maestru sau cel puțin candidat de maestru că e sub 2200. În fine, și acolo am luat locul 2, ca să mă laud, vicecampion național și în 2022 și anul ăsta pe 2025. Oricum, și mi-a jucat, hai să ne întoarcem la partidă, mi-a jucat Nebun G5, deci varianta lui Petrosian, din câte știu eu că se numește, și e foarte bună, aș zice eu, părerea mea despre asta, despre varianta asta e că e destul de bună pentru alb și e destul de tăioasă, cum sunt și majoritatea variantelor din apărarea Grunfeld și am jucat cale 4. După aia am zis în comentarii, acum am învățat Nebun G7 de la Svitler. Îmi prezintă în cursul lui și e cu sacrificii pe aici, nebun ia, calea la D5 și așa mai departe. Mi se pare că arăt în, practic, pregătesc un curs de Grunfeld. Nu lansez să-l vând, să pun preț. Deja am postat 2 episoade. Am un saga. E în engleză. Tot aici pe YouTube postez. Am pus episodul 1, episodul 2 și mi se pare că am postat o partidă. Și am postat puține analize din asta. O să mai postez partide și analize în varianta asta cu Nebun G7 și mai are o variantă după Nebunia. Nebunia mai are și ela de 5. Da. Dar e jucabilă, o recomandă Sritler, că după aia joci C5 și așa mai departe. Iar la calea la de 5 joci nebun G7 și după aia tot dai C5 și așa mai departe. În fine, hai să vă arăt partida, nu vă mai aburesc, deja vorbim mult. S-ar putea să nu prezint atât de multe partide dacă vorbesc atâta până la minutul 30. Deci cale 4 și a jucat nebun H4. Acum poate vă întrebați de ce nu bate. Dacă bate, eu sunt destul de fericit cu negru, pentru că câștig ceva timp. După aia obțin o nouă țintă, pionul din D4, îl atac deja cu regina, vreau să joc nebun G7. E o deschidere dinamică, foarte dinamică. De exemplu, nu poate să joace damă C2 să-mi atace pionul să mi-l ia, să zici că ăsta e slăbiciune. Damă C2, joc pur și simplu dama aia la D4, atârnă pionul. Ar trebui probabil să joace E3, să-și apere pionul, dar deja după aia... Și oricum, să zicem că joacă E3, hai să analizăm puțin. Pot să joc nebun G7 ca să fac rocada mică, repede, iar la damă C2 o să-mi apăr pur și simplu pionul F5 sau nebun F5, etc. F6 vrea, engine poate să joc G5 și după aia F5. Poate nu F5 acum sau nebun F5 sau ce vrea. Nici să nu-l apăr, să joc C5. Da, mă mai gândeam la chestia asta. Și la dama aia la E4, dama A5 îi stric rocada, șah și trebuie să mute regele. Și na, mă rog, dar poate există și C5 direct. Și C5 direct ar fi că e o idee tipică în Grunfeld și în Benoni. Și în general, când fianchetezi nebunul, vrei să dai C5 ca să spargi structura de pion și să deschizi diagonala mare a nebunului, deci na, e o idee tipică, pionul la C5. În fine, nebunul H4 se joacă și a și jucat, C5, joc la... Știam cărțile lui Kasparov, știam niște analize de Grunfeld, știam la momentul respectiv, în 2022, acum 3 ani, știam nu era atunci, asta a fost în 2023 când începusem să studiez am uitat cum se numea, era ceva de strategie și am uitat de cine era scris, era de strategie și era ceva cu C5 și o variantă de genul Dama 5. Chiar am uitat, nu mai știu dacă era Bronstein sau altcineva. Mă rog, dacă mi-amintesc o să zic în alt videoclip că și ca să dau un motiv de ce nu mai editez videoclipurile cel puțin mult sau aproape minimalist sau aproape deloc, e pentru că mi ia timp și doi la mână sunt și cam necunoscător, adică nu știu să editez atât de bine. Dar când o să am mai mult timp, când o să lucrez 4 joburi, o să editez videoclipurile, da, cu cea mai mare plăcere. În fine, C5, joc la rupere, nu am mamă, nu am tată. Da.
Da, cei care mă cunosc, de fapt, știu că e mai mult decât o glumă. Oricum. În fine, C5 și vreau să joc dama A5 și cum am zis din cărțile lui Kasparov cunoșteam chestia asta. De exemplu, o variantă ar fi, cred că cea de 5. Cea de 5 a și jucat. Nu, cea de 5 după aia am început să analizez. Dama A5 trebuia jucat cu siguranță să joc. Da, de ce nu știu de ce n-am jucat celălalt? Am bătut direct în C3. Ok. Da, cum e varianta principală. Am zis, mi-a fost frică de dama A4, cal A4, dar am pus și simplu cea de 4 și calul lui stă pe margine, nu poate să vină în C5, i-am luat un pion aici și în general și dacă vine pe C5, de exemplu, joacă F3 să-mi alunge calul, pot să joc cal F6, pot să joc cal D6, pot să joc G5, G5 văd că nu o dă prea bună, deci unde îmi pun calul? Calul de 6, să zicem. Voiam să arăt că și dacă joacă cal și 5, nu mă interesează, nu face nimic calul aici. În general, relația dintre cal și de nebun. Nebunul controlează toate câmpurile, o să joc nebun G7 să-mi apăr pionul. E tot ok și mai degrabă el are probleme. N-are unde să mute calul. Nebunul ăsta poate să vină înapoi, dar cum am zis, o să-mi apăr pionul cu nebun G7, pur și simplu, să încerc să-i atac pionul, deci negru are o poziție foarte bună, am zis minus pe plus deja. Dar în două mutări se termină toată varianta, Ok, am zis să mă fut în gură ce prost sunt, nu știu să mă concentrez și să nu pierd timpul cu prostii. Da, eram supărat că de ce n-am jucat dama A5, că mi-a fost frică de... A fost pur și simplu o orbire dama A4. Dama A5, dama D3, plus pe egal, zice engine. Dar era interesant totuși ce ala de 4, wow, ce analizasem la momentul respectiv. Că nebun F5 nu e bună, care damă B5. Asta e diferent, e o diferență să schimbe damele aici, sunt obligat să schimb damele. Sunt obligat să schimb damele că e șac și damă, nu pot să joc mi-atârnă dama, și acolo atârnă calul, la cal C6 mi-a calul, e clar. Deci calea la B5, hai să nu mai explic chestiile de începători. Deci calea la B5 mi-a menționat cal C7, da, mă rog, și F3 și după aia joacă E4 și are plus minus, adică are cel puțin plus 2 când am analizat. Dar nebun F5 e semnul întrebării, e greșeală. Deci nebun F5 e greșeală și trebuie să joc ce la D4, dama aia la D4, calea la C3, dama aia la H8 e gafă, cam cal B1, lol, șah, mamă, ce analiză. Da, analizele astea sunt deja făcute pentru că eu mi-am analizat partidele, cum trebuie să-și facă un jucător conștiincios și un jucător semi-profesionist, jucător profesionist, semi-profesionist de șah, habar n-am. Deci calea la C3, dama aia la C3 e mutarea, dama aia la C3, B la C3, nebun G7 să ataci pionul și turn C1 cu plus pe egal, am 4, 6, are pion în plus, are 4, 7, am ceva compensație, că am dezvoltare, adică imediat mă dezvolt, scot calul, am ceva ținte de atac, dar nu e ceva clar și albul are pion clar în plus, deci poate dama A5 e chiar unplayable. Am mai pus câteva mutări, cal A6, E3, cal C5, cal F3 și nebun F5 ca să ilustrez că am dezvoltare mai bună cu negru. Și aici probabil că la nebun B5 trebuie să joc rege F8. Și ce joacă? Face rocada. Și e clar că am pus mutările de engine, top, recommendation și joc la compensație, dar nu e plăcut cu negru. Adică o să încerc să atac pionul ăsta, dar o să aibă C4. Scuze, nu. Are un bug chess base-ul. Adică dacă pun mâna pe pion și îl las jos, o să facă că negru e la mutare, negru bate. Adică am pus mâna pe pion, e ca și cum l-am luat. L-am atins în mână, l-am ridicat în mână, dacă înțelegeți la ce mă refer. 19 minute, mamă, și de-abia analizez o singură partidă. Dar și vorbesc mult, asta e. Dacă nu vă place, asta e, treceți mai departe la următorul timestamp. Turn de 8 ar fi ideea, dar după aia joacă C4. Asta voiam. De la C4 am ceva cal de 3, nebun de 3. Că văd că îmi dădea cu roșu sau care-i treaba? Nebun B2 oare? Nebun B2, văd că acum nu mai e cu verde. Ce să mă uit? A6. Și iau nebunul, bă. Da, trebuie să fii foarte atent, trebuie să te concentrezi și n-am pornit engine-ul. N-am pornit engine-ul acum. Adică, gen, nu sunt în priză acum, că n-am jucat partida. Dacă era să fi jucat acum partida și să o fi înțeles, gen acum mă conectez cu voi în același timp. E ca și cum te uiți la videoclipurile lui Agatmator
și încerci să înțelegi, încerci să te uiți stânga-dreapta, să înțelegi poziția în același timp și nu e ușor, mai ales într-o poziție complexă. Deci nebunul ăsta rămâne să fie prins și n-are C4, atunci ce trebuie să joace? Nebun, trebuie să joace turn F1 că n-am mutat deloc tura asta și tot are plus pe egal. Da. O să joc A6, B5, probabil am ceva compensație. A6, joacă nebune 2 sau ce joacă? În fine, e deja irelevant că ai pion în minus și joci la compensație, adică na, nu e ceva clar. Dar e interesant. Dama 5. Deci toate astea în varianta cu dama 5 sunt cele mai bune mutări. Probabil că mai există ceva mutări secundare, care sunt și ele destul de playable, dar nu stau să le analizez acum, n-am timp. Dar oricum era interesant dama 5, am jucat calea la C3, care e varianta principală, vea la C3 forța dama la D5, mi-a recuperat pionul și E3. Și are o structură foarte solidă de pioni și eu joc la avantaj de dezvoltare. Ceea ce nu-mi place e că mereu mi-atârnă pionul din E7, deci nu-mi place. De asta zic că e bună varianta cu nebun G5 pentru alb. Că strategic, pe mine mă enervează pentru negru, deci mă enervează și nu-mi place să sacrific pionul din E7, o să vedeți ce vreau despre ce vorbesc. Dar după aia am analizat partida, am zis cal C6, că damă F3 e teorie, egalitate, dacă joacă cal F nebune 2, e semnul exclamării, ce ala de 4. Văzusem ceva recomandări cu ce ala de 4 și E5 mi-amintesc și erau și niște partide, niște recomandări de la Anish Kiri, dar eu n-ar trebui să prezint toată analiza, dar na, dacă am analizat partida, ce să fac? Ar trebui să prezint partidele mele pierdute, doar partidele mele pierdute. Mă rog, nebun F6, nebun B4, rocada mică, dea la E5 și are poziție mult mai bună când am analizat partida. Deci ce ala de 4, ce ala de 4 și nebun G7 cu o luptă, E5 e greșită, e semnul întrebării. Nebun G7 cu o luptă, cal F3 plus pe egal. Da, pentru că are centru de pioni și poate reușesc un E5 care văd că e deja teorie, că e cu mov. Și se complică un pic poziția. Mă gândesc la turn C1 nebun C4, mă gândesc de ea la. Cred că trebuie să bată, că nu poate să permită E4. Și bate și mă rog. În fine, nu e despre teorie. Hai să pun partidele. Gata. Deci n-am jucat cal C6 E5, am jucat nebun G7. Și după nebun G7 trebuia să dau E5, trebuia să bat ceea, dar n-am știut teoria. Îmi amintesc de o partidă de-a lui Smăslov, de jucase B6 și nebun B7 și damă D7 și am jucat ghidat, nu, scuzați, aproape teleghidat după strategia aia, după structura aia. Și am zis că trebuia, scuze, aici trebuia ce la D4, ce la D4, E5, D la E5, dama A5, foarte important. Deci se ajunge la aceeași poziție de mai devreme. Dama A5, șah, dama D2, bătaie, bătaie, calia, e teorie. Turna B1, dar are presiune. Deci ca în Benko. Nebunul ăsta e cam greu să-l dezvolți. Cal C6, calul se întoarce înapoi în C6 ca să deschid nebunul, să-mi apăr structura de pion totuși. Turn HC1 are toate piesele dezvoltate. Rocada mică trebuie să duc regele în siguranță, nu pot să-l țin în centru. Iarăși nebunul. Nebunul, vedeți nebunul cât de enervant este? Da, deci varianta asta cu nebun G5 e foarte enervantă. De aceea varianta lui Svittler cu nebun G7 și nebunia la F6, nebunia la F6 e de văzut. O să arăt partide, o să mai postez videoclipuri. Și puteți să-mi lăsați în comentarii mai jos dacă merită să fac conținut în continuare. Adică e o întrebare, mă rog, cam stupidă. Dar vreau și eu să văd că existați, să-mi lăsați și voi un comentariu, că nu-mi scrie nimeni. Bă, faci o treabă bună, bă, chiar mă ajută videoclipurile tale. Lăsați și voi un comentariu să văd și eu că sunteți vii, că respirați, că vorbiți. Fiți și voi mai curajoși, vorbesc cu curajoși acum. Că nu vi se întâmplă nimic. În fine, și am analizat varianta asta până la final, H3, H6, am pus mutările de engine cu o poziție interesantă în care albul stă un pic mai bine, joacă G4 ca să-mi prevină nebun F5, oricum, dar în principiu ca să obțină spațiu. Nu, oricum nu puteam să joc nebun F5 că mi-a târnă pionul pe B7, e cam nasol că nu prea am cum să mă dezvolt. Trebuie să-mi scot nebunul, trebuie să-mi scot tura, nu pot să joc turn B8 care turnia la C6, e cam aiurea. Nici nu știu care ar fi planul să mă dezvolt. Poate sacrific pionul, poate joc pur și simplu nebune 6 și sacrific, după aia mut calul și joc nebunia la 2. Cam crazy, nu știu. A6, stau pe loc, da, mi se pare cam ciudat. Sau stau pe loc sau plec din cal ca să nu mai mi-atârne calul.
Da, e aiurea. E bună poziție, foarte bună poziția pentru alb. Oricum, deci vă recomand să jucați așa cu albul, dacă ar fi. Dovadă că am și pierdut partida. Rocada mică și de asta nu mi-a plăcut, mă rog, nici n-am știut mutarea E5 și am jucat B6, indicativ, adică orientativ după recomandările lui Smyslov, sau mă rog, nu recomandări, dar partidele pe care le-am văzut. Și ce am mai văzut? Și aici, ce ala de 4, ce ala de 4, E5 este posibil cu semnul exclamării, de ala E5, dama A5, e importantă mutarea dama A5, ca să nu bat damele și să-i aduc o tură pe o coloană deschisă și încerc să mai țin de dame pe tablă și după aia bat cu calul și o poveste diferită pentru că am câștigat un tempo făcând rocada, dar are nebun F6, nebun ia, pion ia, damă F5 și recuperez pionul cu șanse aproximativ egale. Albul stă mai bine, turn B1 totuși pus pe egal. Da, deci nu sunt chiar șanse aproximativ egale, că am mai pus o mutare de engine. Da, dar dacă juca damă de 6 era turn de 8, damă F4, bătaie, bătaie, turn de 6. Și aici cred că e aproximativ egal. Dar tot e un pic cam neplăcut ce fac cu nebunul de alb după ce joacă turn B8. Dar de data asta am turat pe linia 6, poate o să pot să joc B6 și să mut calul și nebun. Dar e o poziție complicată, cei drept. Adică albul are o poziție, are o structură de pioni. Pionul ăsta e cam e dublat, dar e greu să crezi că pot să împing majoritatea de pioni, mai puțin dacă schimb piesele. O să pună turele pe coloanele deschise. Are avantaj de dezvoltare pe scurt și are poziție mai bună. O să văd cât am analizat. Hai să mai pun. Mamă, nu mai am timp să pun și altă partidă. Hai să, hai să termin partida asta repede. Deci B6, damă B3, la schimb și mută dama, că nu mișcase deloc. Damă D7, total delusional. M-am gândit la la Corci nu m-am gândit, îmi aminteam, nu la Smuslov, dar probabil și Smuslov avea ceva de genul. De la C5 și aici probabil că nu trebuia, că am vrut și să-mi deschid diagonala nebunului, de asta am jucat damă de 7. Am vrut să-l invit să bată de la C5 și am vrut, dar n-am jucat foarte bine. La C5 mi-a stricat structura de pioni. În general, e ok să ți-o strici dacă ai piesele ok, dacă dama e pe C7, dacă ai niște tempi în plus, dacă ai dama pe C7, să pleci din cal, damă C7, cal la 5, să-ți aperi pionul, să poți să joci nebunul repede. Deci am aproape 2 tempi în minus, 2 tempouri în minus. Dama A3 mi-atacă deja pionul, deci e vorba de tempouri aici. Nebun B7 l-am sacrificat pur și simplu pentru că voiam să mă dezvolt. Nu aveam și nici nu prea ai cum să-l aperi, adică ce joci? Joci damă de 6? Ce joci? Damă F5 mi indică engine-ul. Probabil că ar fi trebuit să joc damă F5, nici nu știu, nici nu mai mi-amintesc. Am văzut, n-am văzut, habar n-am. Nebun B7, dama la F5, un calic. E cea mai bună mutare. Turn la C8, dama A3, a jucat la sigur, da, pentru că pusesem tura pe o coloană deschisă și am zis că, bă, poate recuperez și pionul ăsta. Și am jucat dama G4 la, nu știu, la ghici, să creez șanse de atac și pe flancul regelui și să pun presiune și pe flancul damei, dar nu e chiar atât de simplu, e extrem de complicat și se pare că nu am... El are o poziție foarte solidă, nebunul vine pe G3 și nu mai am niciun atac și chiar asta a jucat. Și turna B1 era plus minus. Gen, mi-atârnă nebunul și nu am nimic. Dacă joc turna B1 poate să și bată și nebuna 6. Nu am absolut nimic aici cu negru. Și de asta turna B1 era și mai bună. Nebun G3, dar după aia nu mai am nici turna B8. Dama E4, ca să nu plece din cal, să-mi amenință dama. Aiurea, dama G4 pur și simplu e o greșeală strategică și tactică din toate punctele de vedere. Și am jucat extrem de rău. Am jucat de prea multe ori cu dama, dacă e să căpătați vreo lecție de pe partida asta de pe ziua de azi. Turna B1, cal de 8, necesară ca să-mi apăr nebunul, că nu pot să joc cu tura aici, vă aduceți aminte de nebun, n-am unde să mut nebunul, trebuie să joc cal de 8. C4, pionul sigur, apărat solid, pion în plus, plus minus, da, deci plus 2 are. Decât cam nebunul, dar nebunul deschis pe diagonală liberă, dar n-are nicio țintă, e useless. E5 și mi închid și nebunul, dar încerc să închid două piese, să nu joace cal de 4, să nu mai aibă nebunul deschis, pentru că nebunul ăsta mă enervează extrem de rău. Mă rog, oricum nu avea cal de 4, că am asta deschis, diagonală. Și aici nici n-am văzut că o greșeală tactică, deci am jucat deja vreo 4-5 mutări, poate mai multe mutări, că am bătut și dama aia de 5, damă de 7, ea să numără mutările chiar de curiozitate. Dama aia de 5, damă de 7, damă G4, damă E4 și acum iar damă G4, lol.
Câte sunt? Una, două, trei, patru, cinci. Cinci mutări cu dama. Da, nu se joacă așa pur și simplu. Nu se joacă. Tura asta nu face nimic. Calul e pasiv. Nebunul e blocat. O greșeală tactică. Voiam să-l invit să bată. Nu știu, voiam să împing pionul. Nu mai știu. Și clar că are H3. Ok? Și după asta, ia să fie și ceva interesant. Puneți, stați, nu acum, cale 1, am jucat damă C6, că mi-a amenințat nebun F3 să-mi ia nebunul, dama A5, cale 6 și acum a bătut, a luat pionul pur și simplu, a mai câștigat un pion, doi pioni în plus pentru el, cal G5 și acum puneți pauză la videoclip. Da, deci eu încercam să joc tactic, am sacrificat doi pioni, am jucat de prea multe ori cu dama, tura asta nu e în joc, dar albul are tot ce are nevoie. Puneți pauză la videoclip și găsiți cea mai bună mutare pentru albul. De ce cal G5 pierde pe loc? În timp ce eu mă uit câte minute am înregistrat, am trecut de 30 de minute, asta e. Și termin partida și asta e. Da, clar. Boom! Bomba de la Chicago. Turnea la B7, clar. A dat tura pe două piese, o să vedeți de ce. Dama e la B7, nebunia la G7, trebuia să vedeți raza X, bat acum cu regele și dama e la G5 și a câștigat o piesă și are cal și nebun pe tură, plus niște pioni pe aici, deci doi pioni în plus. Da. Am mai încercat să-mi activez dama B2, să atac nebunul, să atac pionul, dar nu e suficient. Turna B8, măcar acum mi activez și eu piesele, cal de 3 mi-atacă dama, am luat un pion, dar îl las să se activeze și el a jucat foarte bine strategic și activează calul foarte bine. Ar merita un semn de exclamare pentru că dă pionul din A2. E nefolositor oricum, că vine și mi-atacă regele, își centralizează piesele și mă face praf aici. Dama E5, rege G8, C5, pionul ăsta se duce, n-am nicio șansă să împing pionul la timp. Deși aș fi putut să încerc, probabil la 5 era o încercare mai bună. Mă rog, am jucat turn B1, am zis că îl păcălesc cumva, dar n-a fost cazul. Și acum că mă uit retrospectiv, era mai bine să țin ambele ture pe tablă, să mă apăr, dar oricum ar fi urmat C6, C7 și probabil că eram pierdut în orice caz. Și am zis, turne 8 poate era o șansă practică mai bună, da mă, C3, A5, da. Probabil. Sau poate A5 direct. Dar turn B1, rege H2, am schimbat turele, turn de 8, încerc să lupt ca o fiară, C6, pur și simplu dă calul, că are damă E8 și C7 și câștigă pe loc. Deci, da. Damă C4 ca să încerc să țin pionul, cal C5, turn D5, se atacă ambele piese, dar are șah. Aici regele e gol. Dar și asta e o problemă când îți fie anchetezi nebunul și după aia dispare nebunul. Că regele, chiar dacă am un luft la rege, mereu e deschis, mereu are damă E5, mereu are cum să-mi dea șah. Mai ales acum vine calul, amenință damă F8 mat, am jucat G5 ca să-mi eliberez un câmp. Nebun F3 mi-atacă tura, turn F5, am jucat din mână, oricum nu mai aveam ce să joc, aveam și criză de timp. Nebun E4, îmi ia și câmpul ăsta de la rege, amenință damă F8 mat, dacă mut tura, deci sunt complet pierdut, am cedat. Măcar am pierdut spectaculos, haz de necaz. Am plecat cu coada între picioare, venit din Târgoviște, București până în Baia Mare, după aia iar la drum spre Eforie Nord la Campionatul Național de Amatori. Ne vedem episodul următor. Lol, înainte să fi început și cariera de YouTube și canalul de YouTube. Da, și cam asta a fost videoclipul, cam asta a fost partida, m-am lungit foarte mult, dar na, asta e. Poate mai fac un videoclip separat și arăt și alte partide și cred că chiar asta o să fac, pentru că planul era să vă arăt mai multe partide, dar partida asta era deja analizată în întregime și na, nu m-am simțit într-un fel obligat să arăt și celelalte variante, deci probabil că o să mai postez un alt videoclip. Așadar, videoclipul ăsta e. Mulțumesc că v-ați uitat. Dacă ați vizionat până acum, sunteți niște legende, sunteți impresionanți, sunteți spectaculoși. Lăsați un like dacă v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, lăsați un dislike, că îl merit.
și abonați-vă la canal să vedeți când postez și să mă susțineți. Mulțumesc! Ne auzim data viitoare. Salut!